Salut, mă numesc Radu Oprea, am 36 de ani, pasionat de fotografie din 2006. Totodată lucrez în domeniul bancar ca și job full-time, iar part-time în fotografie, deși se vor inversa în curând lucrurile acestea. Totodată țin să menționez că acest material este unul exclusiv pentru Observatorul Prahovean și cititorii acestei publicații. Iar la invitația acestora am fost rugat să vorbesc despre câteva lucruri importante de care să țină cont orice viitor fotograf sau pasionat de fotografie. Așadar, o să fiu cât mai scurt. În primul rând, ca o fotografie să fie bună, în primul rând trebuie să ai un subiect bun și implicit interacțiunea acestuia cu ce îl înconjoară și implicit care este tema fotografiei tale. Totodată, dacă îți dorești să faci o fotografie cât mai, să spunem așa, cât mai simplă sau care să atragă cât mai multe priviri, da? Să se bucure și alții de ea, îți recomand ca întotdeauna să te bucuri de moment și să-l trăiești odată cu ce se întâmplă în jurul tău, adică să fii cât mai autentic în fotografia ta, pentru că unul dintre lucrurile importante în fotografie este să fie cât mai autentică. Totodată, îți recomand să fii atent la ce te înconjoară cât mai des, pentru că de acolo poți învăța foarte multe lucruri. Unul dintre marii fotografi ai lumii spunea că el face fotografie pentru a vedea cum arată. Și într-adevăr, lucrurile, până nu le fotografiem, nu avem cum să știm cum arată, pentru că implicit este un mediu prin care tu faci acea compoziție și implicit fiecare mediu are modul de a spune povestea diferit. Totodată îți recomand să fii atent și la lumină. Lumina este unul dintre lucrurile esențiale în fotografie, iar fără ea nu putem spune mare lucru, adică un subiect poate să fie mai puțin luminat sau foarte luminat și în funcție de asta va spune o poveste sau nu. Implicit, jocurile dintre lumini și umbră sunt foarte, foarte bune pentru că vei învăța foarte multe din ele. Totodată ai telefonul mobil la îndemână, cu siguranță toți îl avem și cu ocazia asta poți să faci fotografie foarte ușor, mai ales că acum toate dispozitivele acestea de tip smartphone sunt foarte performante prin implicit camerele lor și puterea lor de procesare. Și există și softuri dedicate pe telefon care poți procesa o imagine foarte ușor. Îți recomand să faci lucrurile exact așa cum simți tu în ce privește fotografia și în general altele, pentru că te va ajuta să te dezvolți și să te cunoști pe tine, în primul rând, prin intermediul fotografiei. Totodată, dacă vrei, poți face fotografie oricând, adică te poți bucura de această artă în orice moment și chiar îți recomand să faci acest lucru pentru că implicit te va ajuta foarte mult și să-ți dezvolți un simț artistic mult mai bun și să fii mult mai atent la ce te înconjoară și implicit vei bucura și pe alții de fotografiile tale. Așa că îți doresc cu ocazia aceasta să faci fotografii cât mai des sau să faceți fotografii cât mai des și să nu stați foarte mult pe gânduri când vine vorba de o încadrare sau nu, ci pur și simplu să încercați să fiți pentru început cât mai atenți la ce vă înconjoară și să încercați să surprindeți un moment cheie care vă place vouă, nu știu, fie o interacțiune între doi oameni, fie între un animal sau, nu știu, de exemplu, pisică, câine, dacă aveți, puteți să fiți atenți la aceste animale sau la lucrurile de care vă pasionează. Nu știu, în cazul meu, de exemplu, e muntele și îmi place foarte mult să merg pe munte și să fotografiez natura prin spectacolul care îl oferă. Astea fiind spuse, vă doresc o zi cât mai plăcută tuturor și să ne revedem curând cu un nou episod, poate, din acest interviu. Toate bune!